Agenția Locală de Ocupare a Forței de Muncă a scos pentru săptămâna 10-15 octombrie un număr de 269 de locuri de muncă, mai mare decât săptămâna anterioară. Pentru această săptămână, agenții economici din zona Roman au comunicat la Agenția Locală pentru Ocuparea Forței de Muncă un număr de 269 de locuri de muncă vacante. Comparativ cu săptămâna anterioară, se observă o creștere a locurilor de muncă vacante, rămân cele mai multe în domeniul industriei, respectiv industria textilă, care este specifică zonei Roman, urmate de locurile de muncă din domeniul comerțului și a serviciilor și mai puține, motivat de faptul că sezonul rece se apropie, sunt în domeniul constructor și a agriculturii. La nivelul întregului județ, săptămâna aceasta sunt liberă un număr de 548 de locuri de muncă, dintre care 203 la Piatra Neamț și 76 la Târgu Neamț. Pentru ocuparea unui loc de muncă la Roman, șomerii trebuie să contacteze Agenția Locală de Ocupare a Forței de Muncă din strada Olteniei.